Vreau să candidez independent și CEC nu mă lasă! Mi-a furat 3 ceasuri, nu-mi dă listele de subscripție! Nu pot colecta semnături fără asta! CEC discriminează candidații independenți! Favorizează partidele! Am depus cerere dimineața la 9 și 10 minute să-mi dea listele de subscripție. Trebuia să vin de ieri, eu cred că în lege scrie 60 de zile până în ziua alegerilor, deci trebuia din 30 septembrie să ne se dea listele de subscripție. Dar dacă ei au făcut planul calendaristic în care spune că din data din 1 octombrie o să eliberăm candidaților independenți liste de subscripții, bun, am venit azi, la 9 fix, nu s-a lămurit, nu știau cine, cui să transmită responsabilitatea asta, la 9 și 10 am scris cererea în cancelare sau la secretariatul lui Iurie Ciocan. Și că noi azi vă anunțăm când o să fie listele gata. Cum să mă anunțați? Am protestat o leacă, m-am mai plimbat pe oraș, am fost la protestele altora și m-am întors pe 3 ceasuri și îmi spun că listele încă nu sunt gata. Vladimir Arsenie, care a depus cerere să-i dea listele cu câteva zile în urmă, tot nu le-a primit. Și a zis că poate după ora 2. Deci s-ar putea la ora 2 lui să-i dea listele și ale mele încă să nu fie gata. Cum crede ei că noi putem colecta semnături timp de 30 de zile, timp de o lună, dacă ei nu sunt capabili să facă listele cele tehnic, să le dea la printer cu numele nostru, nu le pot face decât în 5 ore. De ce mi-au furat 3 ceasuri prețioase? Eu cred că CEC special vrea să ne defavorizeze pe noi, candidații independenți. Cred că o să mă duc la Curtea de Apel deja să depun o contestație.